Salutare! Am sosit la Iași, ne-am cazat, uitați aici, în blocul ăsta. Am închiriat un apartament cu o cameră pentru o noapte și acum mergem la plimbare. Ne îndreptăm spre Palatul Culturii și vedem ce mai vizităm în seara asta, restul rămâne pe mâine. Noi că suntem aproape de centru, nu avem mult de mers pe jos, cam 1 kilometru. Am ieșit la plimbare prin Iași și încet am ajuns în Piața Mihai Eminescu. Aici avem ceva fundație universitară Regele Ferdinand I în stânga, acolo, în dreapta Casa de Cultură a Studenților. Și acum ne îndreptăm către Muzeul Unirii. În Iași sunt foarte multe universități și foarte mulți studenți străini, e plin orașul de studenți străini și de asemenea hoteluri foarte multe. Și în centru sunt câteva străzi pietonale. Alternează foarte mult clădirile foarte vechi, istorice, cu clădiri construite pe vremea lui Ceaușescu, care sunt cam în paragină. Aici avem un tramvai maturător. Cu asta se curăța zăpada în 1922. Aici am ajuns la Muzeul Unirii. Și aceasta a fost ultima reședință domnească din Iași de la anul 1859 până la anul 1862 al lui Alexandru Ioan Cuza. Aici suntem în Piața Unirii și avem în față Statuia Unirii. Și de jur împrejur e plin de hoteluri. Și ne întoarcem încetuc spre Palatul Culturii. Un pic s-a răcurit, era foarte cald. E frumos aici în centru. Și acolo în față, în depărtare, se vede Palatul Culturii, mai avem încă un pic. Opa! Porumbei! Aici, în stângă, se află primăria orașului Iași, cu o fântână în fața primăriei. Fântâna arteziană cu vara pe canicule binevenită. Și în față se vede Palatul Culturii, iluminat.
Bună dimineața! Ne-am trezit, am predat camera, aici e blocul în care am locuit și mergem din nou până în centru să vedem Palatul Culturii mai pe zi. Vă ținem la curent. Asta este un cartier nou și aici sunt facultăți. Acum este exact perioada admiterilor și sunt cam mulți studenți. O luăm pe aici. Salut! Unii la soare, unii la umbră, fiecare cum poate. Am ajuns în curtea Palatului Culturii în Iași. Suntem în curtea din spate unde se vede clădirea foarte frumos și parcul cu multă verdeață. Și în fața palatului un rând de fântâni arteziene sau așa ceva, cascade, nu știu cum să le numesc. E multă verdeață și îi liniște. Aseară când am fost erau foarte mulți. Deci e foarte populat. Acum pe zi arată foarte bine. Într-adevăr, e un palat impresionant. Asta este partea din spate a palatului, imediat mergem și în față și o să las înserat și o imagine cu fațada palatului seara filmat, când e luminat. Să urcăm pe scări să vedem parcul și de sus. Acestea sunt cascadele sau fântânile arteziene de care am zis. Și ajungem sus, sunt câteva bănci la umbră, un foieșor acolo care e tare simpatic și pe partea cealaltă la fel, tot un foieșor. Aici avem o fântână arteziană. Și partea laterală a palatului cu o poartă frumoasă.
Și imediat ajungem și în fața palatului. După mine, cea mai frumoasă atracție din Iași este palatul acesta. Și aici în fața palatului avem un rondou, un fel de parculeț. Și am intrat în interiorul palatului ca să vizităm turnul cu ceas. Și este foarte impresionant, frumos. Din păcate nu putem urca în turnul cu ceas pentru că e închisă săptămâna aceasta din cauza căldurii. Am ieșit din palat, mergem mai departe, am vizitat palatul în interior, ne-am răcorit și acum mergem pe unde am fost aseară și ne-am oprit pe traseu, să continuăm traseul. Păcat că n-am putut vizita turnul cu ceas, dar asta e. Avem aici un turn și o turnăriță. Studiază problema. Vis-a-vis cu Palatul Culturii este o stradă pietonală. Aici este o școală care are curtea foarte frumos amenajată. Și continuăm pe alea pietonală. Mergând aici pe alee, am dat de Mănăstirea Sfinții Trei Ierarhi. O să intrăm acum un pic în curte să vedem. Ca de obicei la mănăstirea, curtea e frumos amenajată, plin cu multe flori. Aici sunt flori, dar nu așa de multe, ca și la alte mănăstiri, dar poate mai în spate, în curte. E foarte frumos sculptat peretele acesta. Mergând pe alea pietonală, am intrat în curtea unei biserici
Este catedrala romano-catolică. Și am dat aici de un ceas solar. E interesant. 12:34. Umbra arată minutele de pe clădire și de pe cadanul ceasului arată ora. Am vizitat în interior catedrala veche romano-catolică. Este foarte frumoasă. Ne-am întors pe alea pietonală. Niște tuneluri de flori aici, frumos amenajate. Aici un trabant împodobit cu flori. Frumos. Și aici am filmat, cred că și asta, dar nu sunt sigur, primăria orașului Iași. Primăria municipiului Iași. Ce interesant e pomul acesta din fața primăriei. Sunt multe flori frumos colorate. E frumos amenajat. Și ne-am apropiat de trabant, care e plin cu flori. Pe intra pe el crescut un brad. Și aici o grădinuță amenajată cu flori. În fața noastră se află catedrala metropolitană Sfânta Cuvioasă Parascheva. Aici este un ansamblu metropolitan cu mai multe clădiri. Și o fântână arteziană, care pe căldura asta e superb. Acum vedem catedrala veche. Care e foarte frumos, bine întreținut. Și multă verdeață în plin centru, care e binevenit pe căldura asta. Și aici ascuns avem o coroană. În cadrul ansamblului metropolitan avem aici în față cancelaria, aici muzeul și aici este catedrala Sfânta Parascheva. Acum mergem să vizităm teiul lui Eminescu și între timp ne-am mai oprit pe la Boșdeuca lui Ion Creangă. Vă lăsăm câteva imagini și acum trecem prin acest parc foarte frumos să căutăm teiul. E un parc mare, frumos amenajat, cu iarbă. Aici de jur împrejur avem statuile anumitor personalități. Ciprian Porumbescu, dincolo am văzut Nicolae Tonița, Costache Negruții,
Și aici trebuie să fie undeva și teiul. Și aici am ajuns la teiul lui Eminescu, avem în față statuia lui, e un tei mare, imens, superb. Este în mijlocul parcului, lângă monumentul acesta. Se vede că e bătrân. Wow! Are făcut stări de susținere. Excelent! Și aici este și plăcuța. Și cam asta a fost vizita noastră în Iași și ne continuăm drumul mai departe. Și o bancă interesantă sub forma unei cărți.